Vă salut și bine v-am găsit pe canal. Astăzi o să vorbim despre supply and demand sau suport și rezistență. Haideți să începem să vă arăt cum eu personal îmi trasez aceste zone. Dacă o să luăm un trendline, după cum vedeți avem acest spike în zona asta care are confluențe cu zona asta și mai trasăm un trendline din vârfurile acestea. O secundă, să luăm atunci din vârful ăsta. Așa, și după cum vedeți avem o zonă formată din trendline-ul de jos și trendline-ul de sus. Ce fac eu după asta? Mă folosesc de un range, după cum vedeți aceasta este iconița lui. Iau din acest vârf, trasez până în acest low și după cum vedeți am trasat suportul din această zonă. După le șterg astea. După o vreme o să vedeți că nu o să mai folosiți acele trendline-uri, o să vă dați seama instant din acest range. O să trasați direct acest range. Și după cum vedeți, în această zonă am trasat suportul și după cum vedeți are confluențe cu zona asta, zona asta, zona asta, zona asta și zona asta. Ce înseamnă că are confluență? Păi este respectat. După cum vedeți în zona asta a respins, în zona asta respins. Nu contează că a avut spike-uri peste acea zonă, contează că respingerea a venit din această zonă. După cum vedeți aici am avut o ușoară consolidare, repet, asta înseamnă că zona este încă valabilă. Din nou aici am avut o consolidare și din nou dacă vă uitați prețul o respins din apropierea acestui range. Și la fel puteți să facem și în partea de sus, luăm tot așa trendline-ul ca să fie mai ușor de observat. Punem în această zonă un trendline, mai luăm încă un trendline, îl punem în acest high și după cum vedeți acum dacă luăm din nou acest range, îl punem fix în acea zonă de aici și până aici și astfel am creat rezistența. O secundă, să ștergem trendline-urile. Le puteți lăsa dacă vreți, nu influențează cu nimic, dar mie mi se pare mult mai curat și mai bine aranjat fără ele. După cum vedeți, prețul a respins din această zonă, a respectat-o foarte frumos. Nu iau în calcul acest spike, deoarece în această zonă a fost o problemă și nu pot să știu cu certitudine că prețul în această zonă o să mai respingă sau o să mai atingă acea zonă. După cum vedeți, în această zonă am avut respingeri multiple și atunci automat pot să știu că este o zonă care poate fi luată în calcul. Haideți să luăm și o rezistență mai apropiată de preț. Din nou cu acest trendline îl punem în această zonă. O secundă. Așa. Mai luăm un trendline și îl punem în această zonă. Și venim din nou cu range-ul și trasăm din nou range-ul în stânga și în dreapta pentru a putea observa diferitele confluențe. După cum vedeți, am avut confluențe în această zonă, prețul a intrat în range și după a retestat și după continuare în sus. Aici din nou retestarea range-ului, retestare, străpungere, retestare. Din nou aici range-ul a funcționat ca și rezistență foarte bine. După cum vedeți, este foarte simplu, astfel puteți să vă orientați în ce zonă urmează să ajungă prețul. Repet, nu este sfat financiar, astfel eu îmi trasez suportul și rezistențele pentru a avea un plus valoare în direcția prețului. Haideți să intrăm și pe Bitcoin să vedeți că și acolo are același rol. Bun. Din nou am să încep
cu rezistențele de data asta, deoarece sunt mai în apropierea prețului. Din nou, luăm acest trendline, îl punem în acest spike, din nou trendline în acest spike, nu chiar, haideți să-l punem în spike-ul de aici, deoarece avem mai multe confluențe. Din nou, range-ul, îl luăm de aici, îl punem până unde am pus trendline-ul și trasăm range-ul. După cum vedeți, foarte simplu și astfel putem să aflăm rezistențele și suportul. Acum să trasăm suportul din această zonă. După cum vedeți, punem trendline-ul în acest low, mai luăm un trendline și îl punem în acest low și astfel am creat suportul. Foarte simplu și intuitiv, așa puteți să vă faceți și voi confluențele în funcție de suport și rezistență, foarte simplu, pe înțelesul tuturor. Din nou am să trasez încă un suport apropiat de preț, după cum vedeți în această zonă. O secundă. Să punem în acest spike. Dacă ar și vrea să rămână. O secundă. Bun. Mai luăm încă un trendline, îl punem în acest high. Să punem în acest high să avem mai multe confluențe. Luăm trendline-ul din acest low până în acest high. Și după cum vedeți, s-a format un nou suport și în această zonă. Și acum să vă mai explic încă o chestie. O secundă. Ca să fie cât mai simplu, acestea două sunt suporturi și acesta este rezistență, deoarece suportul este tot timpul sub preț, rezistența este tot timpul deasupra prețului. Dacă prețul a să străpungă această rezistență și o să urce deasupra și prețul o să continue creșterea în sus, și acesta o să devină suport. Dacă prețul ajunge în această zonă, străpunge, retestează și continuă în jos, și acesta o să devină rezistență. Deci rezistențele sunt deasupra prețului, suportul este sub preț. Haideți să trecem și peste ETA să vedeți că și acolo este la fel de simplu. Am să șterg astea ca să le retrasăm împreună. Am să iau din nou trendline-ul, am să mă duc în acest high, am să mai iau încă un trendline și am să mă duc în acest high. Asta am să-l recalibrez în această zonă. Bun. O să luăm din nou range-ul din acest high până în acest high. După cum vedeți, am creat o rezistență. Repet, rezistențele sunt deasupra prețului, suportul este de desubt. Vedeți foarte bine, am fi putut observa care este următorul target pentru Ethereum din anul 2021, deoarece aceste high-uri le-am avut, puteam să trasăm fie fix după aceste high-uri și știam cam în ce zonă urmează Ethereum să aibă anumite probleme de rezistență. Și astfel putem să trasăm și suportul, luăm acest low și după mai luăm acest low de aici ca să avem o confluență și acum trasăm range-ul. Și după cum vedeți, astfel ne-am creat și suportul și rezistența. Să vă mai arăt tranzacția care am luat-o pe Bitcoin. Să vă arăt. După cum vedeți, dacă trage o secundă să intrăm pe timeframe-ul de daily. După cum vedeți pe timeframe-ul de daily, ne aflăm în acest trend descrescător. Am avut străpungerea acestui suport, retestarea sa. Haideți să trecem înapoi pe 4 ore pentru a se vedea mai bine. După cum vedeți, în această zonă am avut retestarea zonei, am trecut deasupra
mijlocul trendului și aici ne aflăm la acel suport. Am executat în această zonă la 61.04 un long pe Bitcoin, stop loss-ul mi-a fost la 59762 sub acest low și take a profit-ul mi-a fost de risk reward 1 la 2 plus confluență cu această imbalanță, un trade cât se poate de frumos din punctul meu de vedere. Ce vreau să vă mai arăt, după cum știți, pe această aplicație săptămânile trecute erau cam 70% spre 80% long, după cum vedeți au mai scăzut și are și o ușoară confluență cu prețul pe Bitcoin, că am avut deja o ușoară creștere de aproximativ 4%, cred. Da, 4%. Pentru un trade este cât se poate de bine din punctul meu de vedere, dar desigur se putea să fie fix invers, să fi fost lichidat. Nu este problemă, trebuie să ne calculăm totul matematic pentru a putea avea cât se poate de bun win rate-ul. Dacă, de exemplu, un simplu exemplu, din 10 tranzacții executate, voi aveți win rate de 50%, adică 5 tranzacții sunt profitabile, 5 ori risc reward de 1 la 2, voi faceți 10% procent pe cele 5 tranzacții câștigătoare și 5% minus pe cele pierzătoare și automat voi sunteți profit 5% chiar dacă câștigați doar jumătate din trade-uri. De asta este foarte important să fiți calculați și să vă exersați strategia pe conturi demo sau chiar pe hârtie dacă doriți, unde nu pierdeți nimic, doar câștigați experiență. Vă mulțumesc ca de obicei pentru că m-ați urmărit. Vă aștept la comentarii să vă spuneți părerea, ce considerați că este bine, ce considerați că nu este bine, ce considerați că aș putea îmbunătăți. Și în descriere aveți și canalul de Telegram, de Twitter, mă scuzați, și Instagramul. Vă mulțumesc și să ne vedem cu bine. Ciao!